Bună ziua, dragii mei, dragele mele! Bine v-am regăsit astăzi la un nou mesaj, o nouă etalare în dragoste. Haideți să vedem, dragii mei, dragele mele, despre ce este vorba azi aici pentru voi. Pentru acei dintre voi care vă doriți lămuriri în legătură cu relația voastră de cuplu, să vedem ce se va întâmpla în această conexiune a voastră pe mai departe, dar despre ce evenimente vom vorbi în această conexiune. Sau pentru cei care sunteți singure, simt că și voi vă doriți să știți dacă această situație va rămâne la fel în perioada următoare pentru voi, sau veți cunoaște și voi pe cineva cu totul și cu totul foarte interesant. Sau pentru cei care sunteți în separare de partener, de parteneră, simt că și voi vă doriți să știți dacă acesta sau aceasta va mai reveni în relație cu voi. Haideți să vedem, dragii mei, despre ce este vorba în această etalare. Și iată că avem aici optul de cupe și regina de bâte, dragii mei, dragele mele. Optul de cupe, pe de o parte, această carte pe care o vedem aici vorbește despre plecare, despre separare. Da? Se pare că tu, dragul meu sau draga mea, te-ai separat de o persoană până nu de mult, da? Sau poate tocmai te-ai separat de această persoană de curând. Și bineînțeles că nu ți-a fost deloc ușor și nu ți este deloc ușor nici în perioada aceasta, nici în prezent, nici în viitor pregonizez că nu o să-ți fie foarte ușor pentru o perioadă destul de lungă de timp, dar bineînțeles că faci tot posibilul, iată, cu această regină de bâte, faci tot posibilul să-ți revii la viața ta obișnuită, să îți reintri în abilitățile tale obișnuite, da? Să îți reintri în cutumele tale, în obișnuințele tale, să-ți reiei viața și chiar mai mult, da? Simt că unii dintre voi sau unele dintre voi chiar vă doriți să vă cufundați cu atât mai mult în munca voastră și nu în ultimul rând să vă reamintiți ce înseamnă bucuria de viață. Dragii mei, dragile mele, pentru că iată ce spune această carte, să înlocuiți îndoiala voastră cu încrederea în sine, da? Adică să nu faceți greșeala să vă îndoiți de voi în această perioadă, să considerați, de exemplu, că sunteți că nu meritați dragoste sau că nu meritați să fiți iubiți, iubite și așa mai departe. Ar fi o greșeală enormă ca voi să considerați asta despre voi într-un asemenea moment delicat, dar având în vedere că tocmai s-a produs această separare de partenerul vostru cel mai iubit, de partenera sau de partenera voastră cea mai iubită. Simt că pentru mulți dintre voi, dragii mei, dragile mele, aceasta a fost o experiență cumplită de care voi ați avut parte în ultima perioadă. De ce? Pentru că pentru voi relația cu această persoană a însemnat totul. Da? A însemnat totul și înseamnă totul și în perioada următoare. Da? Adică voi nu v-ați fi putut imagina viața voastră fără această persoană. Adică vă imaginați totul cu el sau cu ea. Da? Vă imaginați că viitorul vostru va fi doar în compania acestei persoane și iată că totuși s-a produs acest eveniment neprevăzut, acest eveniment cu totul și cu totul neprevăzut pe de o parte, iar pe de altă parte cu totul și cu totul foarte neplăcut, da, pentru voi. Așadar, iată că această persoană a voastră vă va lăsa în urmă și vă lasă în urmă cu tristețea în suflet, da? Și cu toate acestea, voi sunteți destul de puternici sau puternice să vă reclădiți viața, să o luați de la zero și să porniți mai departe pe drumul vostru, pentru că nu-i așa, mai aveți foarte multe lucruri de făcut și foarte multe lucruri de arătat lumii. Hai să vedem și următoarele cărți. Iată că avem aici Asul de cupe alături de regele de bâte, dragii mei, dragile mele. Asul de cupe, pe de o parte, vorbește despre un nou început extrem de frumos, extrem de jovial în dragoste. Și da, simt aici în legătură cu voi, dragii mei, dragile mele, că exact atunci când voi v-ați gândit că lucrurile au fost puse la punct între voi și această persoană a voastră despre care spuneam că v-ați despărțit, veți rămâne mut sau mută de uimire în momentul în care veți vedea această persoană în fața voastră din nou. Da? Pentru că simt că el sau ea va reapărea în fața voastră, dragii mei, dragile mele. Și într-adevăr nu-ți va veni să crezi în momentul în care îl vei vedea
sau o vei vedea pe această persoană în fața ta, da? Pentru că asta se va întâmpla, dragul meu sau draga mea. Va apărea exact așa ca în această imagine, da? Acest rege de bâte, draga mea, va reapărea în viața ta și de data aceasta va reapărea sub forma, în ipostaza acestui rege de bâte, în ipostaza aceasta extrem de înfocată, extrem de aprinsă către tine. Va apărea cu foarte multe scuze, cu foarte multă dorință de a fi iertat de către tine, draga mea, pentru că această persoană nu-și dorește decât un nou început cu tine. Da? Își dorește un nou început, își dorește să fie iertat de către tine și își dorește să fie cu tine pe mai departe, da? Regretă foarte mult ce a fost între voi, regretă foarte mult că s-a gândit măcar pentru câteva clipe la posibilitatea ca voi să fiți separați, da? Regretă toate aceste lucruri și iată că în perioada imediat următoare vei avea parte de o împăcare, de împăcarea vieții tale, da? Pentru că și tu, draga mea sau dragul meu, ai sperat foarte mult la această împăcare și iată că acest lucru se întâmplă pentru tine. Se întâmplă tocmai pentru că te-ai rugat foarte mult, tocmai pentru că în sufletul tău această persoană rămăsese și tu ți-ai dat seama că în acele momente ți-ai dat seama că chiar dacă voi poate nu aveți să vă mai vedeți, această persoană ar fi rămas pentru totdeauna în sufletul tău. Da? Așadar, da, vei avea parte de surpriza vieții tale, această persoană va reapărea în fața ta și îți va face surpriza vieții tale, exact cum spuneam. Și hai să vedem și următoarea carte, următoarele cărți, de fapt. Iată că avem aici un 2 de spade, dragii mei, dragele mele. Simt că această persoană a trebuit să iasă dintr-o stare de confuzie. Poate că a stat în această stare de confuzie, poate că a pendulat foarte mult într-o încercare a sa de a lua o decizie în ultima perioadă. A tot evitat această persoană să se gândească la o anumită problemă din viața sa sau poate a evitat să se gândească la cât de profund simte față de tine. Dar iată că odată aflat departe de tine nu a putut să-și mai controleze sentimentele, emoțiile și atunci a dat seama că singurul lucru care îi rămânea de făcut era și este în continuare să vină spre tine înapoi. Da, pentru că ți-am spus, îi lipseai foarte mult acestei persoane și da, se pare că această persoană va găsi determinarea să iasă din această stare de confuzie, da, să iasă din această stare de non-determinare, da, ca să zic așa, de non-hotărâre, nehotărâre. Și va veni spre tine mai hotărât, mai decis ca oricând, da? Această persoană este atât de hotărâtă acum să ia viața de la zero cu tine, atât de hotărât sau hotărâtă acum să meargă alături de tine pe același drum, încât nimeni și nimic, dacă ar putea să vină împotriva sa sau să se așterne în fața sa și să-i spună stop înapoi și nu mai veni pe aici pentru că nu se mai poate, bineînțeles că nu ar avea nicio șansă, da, să se pună cu această persoană, pentru că este atât de puternic sau de puternică în hotărârea sa încât nimic nu-l mai poate clinti sau nu mai poate clinti pe această persoană. Și hai să vedem și următoarea carte. Eliberare, dragii mei, dragile mele, despre această eliberare, cardul cu numărul 13, vorbim în această etalare. Se pare că voi va trebui să vă eliberați de trecutul vostru, va trebui să vă eliberați de ceea ce a fost negativ între voi, odată ce această persoană se va întoarce la tine, draga mea sau dragul meu, el sau ea va dori să fie iertat sau iertată de către tine, va dori ca tu să-l ierți sau să o ierți. Va dori ca tu să înțelegi motivele care au stat în spatele deciziei sale de atunci de a te lăsa în urmă sau de a te lăsa baltă, să zicem așa, pentru o scurtă perioadă de timp. Se pare că până la urmă acest sfârșit de atunci, din momentele trecute, a însemnat și înseamnă în continuare un nou început pentru voi. Și da, acest lucru, acest eveniment care s-a întâmplat cu voi, dragii mei, dragile mele, va însemna și transformarea acestei persoane, da? Transformarea spre o persoană cu totul și cu totul asumată. Da? Și pe de o parte, iar pe de altă parte va însemna și o eliberare, da? O eliberare de încrâncenare și eliberarea de indecizie.
Da, eliberarea de indecizie, eliberarea de starea de confuzie, care spuneam că pusese stăpânire pentru o perioadă de timp pe această persoană a ta. Hai să vedem și următoarele cărți. Secrete. Se pare că există sau au existat foarte multe secrete sau câteva secrete între voi, dragii mei, dragile mele, iar voi de această dată veți afla secretele care au stat între voi și care probabil la momentul respectiv v-au făcut să vă separați sau să vă despărțiți. Probabil că unii dintre voi veți vedea că tocmai din cauza acestor lucruri pe care voi nu le-ați știut atunci despre persoana voastră, voi v-ați separat fără să știți prea bine de ce ați făcut-o atunci. Da, aceste secrete vor ieși la lumină, dragii mei, dragile mele, sau pentru unii dintre voi sau unele dintre voi poate fi vorba aici despre un admirator secret, dar se pare că cel mai mult este vorba despre persoana voastră care se întoarce la voi și care face niște pași extrem de hotărâți spre tine în liniște, în tăcere, și se pare că vei avea foarte multe lucruri care îți vor fi revelate în perioada următoare, dragul meu sau draga mea. Și hai să mai luăm o carte. Da, se pare că tu, draga mea, dacă ești o femeie, s-ar putea să fii să ai puțin imaginea distorsionată asupra vieții tale în aceste momente, adică să nu mai știi ce să crezi, ce se întâmplă în viața ta, da? Pe de o parte ceva se termină, pe de altă parte același ceva parcă reîncepe, nu mai știi ce să crezi, nu mai știi cum să iei această persoană, nu mai știi cum să iei situația dintre voi doi, dar până la urmă lucrurile se vor limpezi și se vor clarifica. Stai fără grijă. Toate bune!